Alo. Ia zi, prietene. Da, zi. Dacă mai faci mișto pe frecvență, îți fut morții mătii și te fut și în gură și stai și la moie. Dar cu cine vorbești acum? Că nu-mi dau seama. Cu tine. Care cu mine? Că mă încurci. Dar... Da? Care cum? Că eu mă încurci, cred că mă încurci. Mai mult ca sigur. Păi nu, stai așa că nu te încurc. Cum ești pe Sam? Că zic eu imediat. Alex sunt. Alex, Așa. putu-te în gură să sparg de borătul drept. Bă, futu-ți morții, mătii. Mi-o dat bloc, nu cred. Putu-ți gura, mătii. Băga-mi-aș pula. Invit-o certe. Băga-mi-aș pula, mă, mortule.